Așadar, premiul mare oferit de către Asociația Investitorilor Străini merge la Igor Cadelnic. Nu mai am cuvinte. Nu m-am așteptat. Chiar nu m-am așteptat să primesc acest premiu. Eu am născut în 1998, în Republica Moldova, raionul Glodeni, satul Petrunea, într-o familie modestă, foarte modestă. Suntem o familie destul de numeroasă, 5 copii, sunt singurul băiat, am 4 surori. Probabil părinții ne-au format cumva muncitori sârguincioși și gata de lupta care ne așteaptă în viața noastră. Eu am plecat pentru că eram dezamăgit de sistemul educațional, de sistemul economic, de modul de funcționare a statului și de regimul pe care noi îl aveam în Republica Moldova. Eu am plecat decepționat. Lipsa cadrelor didactice, unul la mână, doi la mână, lipsa unor instituții care să pregătească viitorii profesori universitari, profesori de liceu, profesori de școală generală și lipsa fondurilor în sistemul educațional din Republica Moldova. Cred că guvernele precedente și actual nu investesc atât de mult în educație pe cât ar trebui. Îi voi investi în proiectul nostru, al nostru putem spune, pentru că suntem o echipă care vom implementa proiectul ăsta, anume proiectul EduHub, despre care veți auzi și voi în continuare. Îi voi dona, pot spune, societății și tineretului din Republica Moldova. Cred că cel mai corect, din punctul meu de vedere și uman, ar fi să-mi aduc aport în domeniul în care studiez și în care am fost pregătit. În domeniul diplomației și relațiilor internaționale. Mă văd în viitorul apropiat să am îndepărtat un funcționar public în cadrul Ministerului Afacerilor Externe. Cine va face schimbarea în țară dacă nu noi, cei care am plecat, am acumulat cunoștințe, ne-am perfecționat, am făcut ce am putut noi mai bine și putem implementa același lucru acasă.